Bine v-a găsit cel probabil cel mai prăjit joc din viața voastră pe care o să-l vedeți vreodată. Jocul se numește Cruelty Squad și zici că e făcut în Paint, pur și simplu. Hai să dăm un Enter pentru că a zis ce cinematice dubios are și loading screen dubios are jocul ăsta. Bun, vedeți că ăsta e main menu, scrie aici Cruelty Squad. Ăsta e meniu, da, vedeți? Quit, da, quit. Și Start. No, bun, dacă dăm Start aici, Equipment and Implants, Select Weapon 1, 2, avem două arme aici. Și aici, iar avem două arme, pam, Start, hai să dăm. Hai să vă arăt cât de prăjit jocul ăsta, bă, chat. E pur și simplu o prăjeală de joc, nu? Uitați-vă aici ce grafic are jocul ăsta. Cred că e făcut în Unity sau habar n-am în ce e făcut jocul ăsta, dar arată absolut terifiant. Bun, vedeți că e un shooter. Acolo stânga sus avem viața, pentru că așa arată viața într-un joc normal. Acolo să avem glanțele și noi o să mergem sus pe aici. Sau de ceva tare pe fundal, o să mergem sus pe aici să vă învăț eu pe unde trebuie să mergem. Și să știți, așa dăm reload. Țineți apăsat pe click dreapta și tragem mouse-ul în jos și dăm reload. Dar nu o să dăm reload. Cu shift punem ținta, să știți că astea sunt cele mai normale controle pe care le poate avea un first person shooter. Putem să ridicăm chestii, parcă. Astea, BC-urile le puteam sparge, dar o să prefer să, o să aleg să nu le sparg din cauza că o să-mi iau damage. Am să o să fim stealth, dar nu o să mai fim. Aici o să fie cineva. Vedeți că era ochiul ăsta, când e ochiul ăla aprins, înseamnă că cineva ne vede. Da, are niște controle jocul ăsta. Oaie. Trebuie să dau reload. Nu, mă omoră. Bun. De pe click dreapta, bun, că nu sunt obișnuit să dau reload. No, bun, și vedeți că pe ăsta trebuie să-l omorâm, dă-te dracu. Pentru că aveau ținte deasupra capului lui. Nu, cine trage? Câinele. Schimb arma. Bă, ce m-am speriat și nebun. Bă, dar nu mai am viață, mai am 14 viață. Cam hardcore jocul ăsta, nu-t gun ăla-i. Am luat un shotgun. Cred că am găsit niște viață, da, am găsit niște... Bă, cum l-am chestit? De pe R. Ok, de pe R l-am chestii. Am luat 5 health absorbed, bun. Așa, și puteam ridica chestii să le aruncăm, dar nu știu cu cine, au știu mai exact. Bă, dar e ciudat jocul. Vă dați seama, bă, chat. Un tip care probabil nu a avut deloc inspirație cum să-și facă jocul, arunca niște texturi, cele mai random materiale pe care le-au găsit sau le-au gândit, le arunca peste un joc și call it a day, gata. Ce-am făcut? Cred că mă autodistrug. De ce m-am autodistrus? Căutam butonul că știu că puteai să bagi la bursă. De pe tab, vedeți? Cash minus 30. Și aici puteam să băgăm în stocks. Și putem să facem bani, să facem upgrades sau ceva genul. Bun, hai să mergem pe aici, nu mai stăm să ne chinuim să mergem pe sus pe acolo. Nu mai suntem stealth, îi dăm tare în gură. Pentru că suntem în generația TikTok și generația TikTok nu avem răbdare. Man. Bă, dar atât de random sunt controle că de pe shift pui ținta, frate. Ei. Coaie, câte viață are ăsta? Mai am 7 glonțe. Ok, din ultimele 7 glonțe l-am murit. Face muzica, e pe aceeași temă cu jocul. Puteam să iau cumva organe din câte amintesc. Vedeți, liver acquisition complete. Am luat ficat, frate, și kidney-uri. Și pot să le vând pe black market, fiți atenți aici. Cum le vindeam pe black market, nu mai știu exact. Îi spargi și vinzi pe black market. În fine, hai. Aici, trebuie să vinzi. Wow! Coi, n-am glonțe. Crazy cum arată câinii ăștia, băceat. Dar nici nu știu unde te duci, bă, uite cum arată jocul, nici nu știu unde te duci. Ok. Ce ăla? File de pizza? What the fuck, ce m-a speriat de ăla? Aici ce-i? The fuck, unde am ajuns? Wow. Coaie, mor. Nu. Bă, mor. Nu. Băga mea aș schimb arma, bă. M-am dus dracului, bă, băga mea aș la mie joc. Na bun, ce este din nou aici, l-am asasinat pe ăla. Sper că nu mai atacă nimeni, că nu prea... Din nou nu prea mai am viață. Opa, l-am omorât pe ăla. Ok. Îmi place că au integrat astea reflexii pe aici. Pot să mă duc în budă să mă cac? Da, perfect. Chiar vreau să mă cac acolo. Bun. Aici era o ușă.
Băi, cine s-a gândit să pui de pe click dreapta să tragi mouse-ul în jos ca să dai reload la armă? Cea mai revoluționară mecanică de jocuri din câte am văzut în viața mea. Așa controle revoluționare să ai pe joc. Bun. Am terminat obiectivele. Na, băi, shut the fuck up. Acum trebuie să merem jos. Nu! Bă, că mi-a spulă, bă, cum dracu, bă, fix acum când a terminat levelul. Am murit. Da, bun, ce, hai că am omorât pe toți ăștia. Acum cred că trebuie să merg aici la exit. Dacă țin... De fapt, ce era cu ăsta aici? Și așa se termină nivelul. Perfect, deci am omorât 23 de inamici din 39, what the fuck? Civil lost, mission reward, $1000, suntem șmecheri, băgăm toți bani la păcănele. Bun, hai să vedem, avem următoarea mapă care nu arată foarte promițător, dacă mă uit aici. Arată foarte interesant ce aici. No, bun, deci văd că suntem într-un cartier, deci what the fuck, ce asta, băi? OZN, biserică, ce asta? Nu ziceți, băi, oameni buni, ați trăi voi aici, că eu nu. Place ce design fain au aici, au niște pereți foarte reflectiv cu ce asta, Minecraft. Scări foarte, un design foarte plăcut, vizual, mai ales când vine vorba de culori. Am murit ăsta, pare, de fapt nu pare. Da. Ce-i aia? Ce-i aia? Ce-a fost aia, bă, chat? Dar nu pot să cobor, bă, că n-am lanternă sau... Nu pot, că e întuneric. Bă, piscină. Ai de capul meu, bă, dar acesta bazinul ce adâncă -i. Ok, avem 3 targeturi la care trebuie să mergem să le omorâm. Nu știu, aud ceva pași, nu știu ce se aude. Prăjeală maximă, maximă. Dar e mișto, e mișto. Nu știu dacă are co-op. Oh. Era civil ăsta? Nici nu dau seama, dar îmi place cum au aici steaua asta. Și acolo au o pentagramă foarte interesant. Opa, casa asta e mai securizată. Din păcate. Coaie, ce prefire mi-au dat. Bun. Ei, nu închide ușa. Deschide. Bă. Trebuie niște arme. Niște weapons. Niște weapons. Am uitat că am 2 weapons. Bun, intrăm la Domnica, să-mi place că de diferit se vede prin geamul ăsta. Bun. Stai civil. Eu scros care îs funcționalitățile fiecărora dintre camerele astea. Adică, bă, la ce servesc? Adică la ce servesc camerele astea? La cum arată? Care e bucătăria? Care e baia? Care e holul? No, ce camera asta? Pizza House. Oh, bă, hai la pizzerie, hai la pizzerie, hai la pizzerie. Foarte primitoare ușa, n-am ce să zic. Zici că e o gorilă. Bună ziua, aș dori o pizza cu... O pizza flerba. O pizza cu bucăți de flerb, dacă aveți, dar nu cred că aveți aici. Bă, mă dor ochii, bă, să mă uit la roșu. Nu pot să mă uit la culoarea roșie. Mă dor prea tare ochii. Și îmi bat și reflectoarele astea în ochi, cum dracu le zice. Îmi bat și astea în ochi, bă, ring light-urile, mai agresiv pentru ochii mei. Ei! Păi îmi bag ceva. Nu văd nimica. Dar așa agresiv trebuie să intrăm în casă. Spargem cu piciorul tot. Ei, ce m-ai sperat. Bun, și dacă apăs air, văd că mănânc și îmi dă viață. Sparge-o. Scros cum arată casa protagonistului cu care ne jucăm noi, sau poate e antagonist. Ei! Asta pare o casă foarte importantă, că văd că sunt 2 gardini acolo. Cred că erau civili. Pot să mă urc? Pot să mă urc sus? Nu văd nimic. Foarte frumoase collidere. Adică trăgeam pe lângă perete și totuși cumva nimeream colțul de la perete. Bă, am uitat, bă, că trebuie să mă duc să mor pe oamenii de acolo. Bă, ce mă plimb eu pe aici? Hai să mergem la misiunea aia. Au, bă, cățelul. L-am omorât. What the fuck, cum arată, bă, clădirile astea, ești nebun. Deci, undeva aici trebuie să intrăm. Bun. What? S-o beșit.
Am cum schimba și deschis de un grătar din ăsta pe cinste. Deci în casa s-a omorât? Ok, cred... Aba nu. Cred că în clădirea asta... Wow, wow, wow! Ei! Nu, bă, nu mai am glanțe. E gata cu mine, chat. Mi-a părut bine. Target eliminated, bun. Hai că avem un target eliminat. Hai să mâncăm. Cât îmi dă? 1 viață numai. Flash consumed. Asta înseamnă că trebuie să mânc 100 de oameni ca să am 100 viață. De fapt, încă 50. Așa este pe balcon la o tâzig. Ce e aici, bă? Minecraft parkour. Minecraft parkour pe Hypixel. Hai, de unde ajungem? Dacă mergem aici în vârf. Nicăieri, bă. Cum să ajungem? Unde să ajungem? Nicăieri. Să putea să ajungem undeva? Nu. Cât? Mi-a luat 50 viață că am căzut jumătate de metru. No, aia e. Cred că aici imediat pune capăt la episod. Bă, cum dracu să-mi ia ta viață? Nu pot să mă îngrătar de pe aici ceva. 7 viață, nu. Ce fac eu cu 7 viață? Care e logica la casa asta, bă, chat? Care e logica? Spuneți-mi și mie de ce. Eu dacă vreau să ajung la mine acasă, trebuie să fac parcurul ăsta. Spuneți-mi și mie care e logica. Primiți cu colinda. Mai primim pe dracu. Da, bă, chat. Sper că v-a plăcut episodul. Eu am fost Denis. Nu uitați de like, subscribe, comment și ne vedem la next clip. Ciao.